Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 16-22 martie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, desigur, de a nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Dar înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri. Și dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, eu vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, că mesajele v-au adus claritate, ghidare sau poate liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, așa că, dragilor, totul depinde de cât de dorința fiecăruia dintre voi. Și acum haideți să trecem la lectura noastră și avem ursul și barza. Avem aici pe cineva impunător, pe cineva care are un rol important în viața voastră, posibil un familiar sau un șef sau cineva care are greutate la propriu și pe la figurat, de posibil, și care vine cu vești, cineva de la distanță. Dar haideți să le luăm așa un pic pe rând și să începem cu partea profesională. Ce ne spune ursul? Ursul ne vorbește de semnare de contracte, de înțelegeri benefice, de oferte tentante de muncă. Faptul că avem barza, asta îmi vorbește de o îmbunătățire, mai ales pe partea de afaceri, pentru cei care aveți propria voastră afacere, dar nu numai. Posibil să fie nevoie să faceți o călătorie, poate pe însemnarea acestui contract, sau să faceți o călătorie pentru a găsi ceva de muncă, dar în mare parte eu aș spune că există o ofertă pentru unii dintre voi destul de tentantă care vă va face să plecați la drum. E posibil să primiți o ofertă chiar din exterior, din străinătate, o ofertă bună, care să vă atragă atenția și să fiți dispuși să faceți acest drum. Dacă vorbim de bănuți, putem vorbi și de un câștig considerabil de bani, care să vă aducă liniște, siguranță sau chiar pentru unii dintre voi să reușiți să achiziționați un lucru imobil, o casă, o locuință, un teren, da? Ceva care nu se poate mișca. Cu barza aici, per general îmi spune că e o perioadă foarte favorabilă pentru voi din punctul ăsta de vedere bănesc. Dacă vorbim de dragoste, atunci vorbim de situația în care unii dintre voi găsiți pe cineva în mediul profesional. Este cineva nou. Cineva nou, poate chiar din exterior, care ori are propria afacere, ori are o situație foarte bună sau are propria afacere, așa cum am mai spus. Dacă vorbim de relații, a spune că există iubire reciprocă între voi și în această săptămână și chiar dacă există iubire, ar trebui totuși să vă puneți un pic în ordine prioritățile. Pentru că e posibil partea materială să influențeze oarecum un pic negativ relația voastră. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 16-22 martie?
reușite, dragilor, reușite. Și aveți arcanul vostru. Nu se poate mai bine de atât, dragilor, veți avea o săptămână extraordinar de bună. Deci, avem așa 9 de monede, moderația care vă și reprezintă ca zodie și soarele, zodia leu. Poate că unii dintre voi aveți și vreun ascendent în leu sau leu are ceva de văzut cu o anumită ramură a vieții voastre. Haideți să o luăm cu partea profesională. 9 de monede. 9 de monede, dragii mei, îmi vorbește de capacitatea voastră de a vă bucura de ceea ce ați construit singurei. Se pare că ați ajuns la un nivel de stabilitate, de competență, sunteți așa într-o etapă în care începeți în sfârșit să culegeți rezultate. Poate că primiți o anumită apreciere pentru ceea ce voi faceți, poate că vei avea o poziție stabilă sau un venit mai bun sau, nu știu, în sfârșit vezi ceva construit prin propriile voastre forțe. Moderația, care este și arcanul vostru, îmi vorbește de foarte mult echilibru și aș vrea să vă spun că lucrați foarte bine în echipă și încercați așa oarecum să găsiți un echilibru între ideile voastre, ideile altora, puteți media, da? Puteți împăca acele persoane mai conflictive sau anumite conflicte între colegi, îmbinați mai multe activități pentru a obține rezultate mai bune, așa că sunteți foarte răbdători cu proiectele care sunteți conștienți că vor cere timp pentru a le dezvolta și cu precădere aveți un proiect important de suflet pentru voi pe termen lung, care să știți că nu stagnează, nu dă înapoi, crește treptat și cred că asta este cel mai important. Iar soarele aici îmi vorbește de foarte mult optimism, ceea ce se și vede cu toată energia pe care o avem aici. Se pare că munca voastră începe să aducă rezultate clare, ceva se finalizează cu succes, că e un proiect, că e o recunoaștere, că e o apreciere pentru ceea ce faci printr-o laudă, nu știu, sau printr-o promovare sau o recomandare bună, da? Sau poate faptul că lucrați într-un mediu în care voi vă simțiți bine, vă simțiți motivați și colaborați așa foarte bine cu colegii, cu șefii. Dacă vorbim de bănuți, 9 de monede arată un confort financiar personal, nu neapărat bogăție exagerată, dar ai bani suficienți de a trăi confortabil, da? Posibil unii dintre voi chiar să-și poată permite, nu știu, mici plăceri sau un anumit lux personal, ceea ce putem numi lux pentru fiecare, da, adaptăm. Cert este că v-ați construit o bază materială destul de stabilă. Moderația, desigur, anunță faptul că veți gestiona banii cu echilibru, veți împărți veniturile între cheltuieli, veți face economii, dar în același timp nu veți renunța la micile voastre plăceri. În această săptămână veți evita total riscurile mari în ceea ce privesc banii și preferați așa soluțiile alea mai stabile, mai moderate, mai bine economisim constant, da, vă ajustați așa cheltuielile în funcție de situațiile pe care voi le traversați. Vă pregătiți așa bani pentru zile negre, ca să zic așa. Soarele, desigur, vine și el cu o situație financiară stabilă, în creștere chiar pentru un venit constant. E posibil să aveți parte chiar și de un mic bonus sau, cum am mai spus, să faceți o achiziție importantă care să vă aducă un anumit confort, că e o locuință, că e o mașină, că sunt lucruri utile pe care le folosim în viața noastră de zi cu zi, dar nu veți face haotic această cumpărătură, această achiziție, ci veți ști exact cât să cheltuiți, cum să cheltuiți în așa fel încât să nu rămâneți fără bănuți. Dacă vorbim de dragoste, pentru cei care se află într-o relație, se pare că în cuplu voi vă păstrați independența, dar nu oricum. Cumva fiecare să aibă propriul său spațiu. Și asta se poate obține prin respect reciproc
și doar dacă există maturitate și relația în sine să nu fie bazată pe dependența unuia față de celălalt. Avem moderația care într-o relație îmi vorbește de încercarea voastră de a menține pe cât se poate armonia, echilibru, prin, nu știu, discuții calme, prin a face anumite compromisuri între parteneri, prin acea construcție pas cu pas a relației și cu precădere pentru cei care nu sunteți de foarte multă vreme într-o relație. Eu aș spune că veți încerca să faceți planuri în comun, planuri pe termen lung, fără să vă grăbiți. Și probabil că o să vă și iasă, pentru că cu soarele aici, relația se pare că este plină de energie pozitivă, de încredere și chiar veți definitiva până într-un final un plan în comun, o idee în comun. Sau poate pur și simplu veți face niște activități plăcute împreună, în care efectiv să simțiți că vă susțineți și să vă bucurați unul de celălalt. Dacă vorbim de cei singuri, voi, dragilor, vă simțiți bine singuri și nu simțiți niciun fel de presiune de a avea neapărat o relație. Aveți o viață stabilă, echilibrată, vă oferiți singurei confortul și satisfacțiile necesare. Totuși, moderația vine cu a folosi acest timp pe care voi vi-l asumați până la urmă, e ok să fii și singur, dar în tot acest timp aș spune că veți fi mult mai atenți pe dezvoltarea personală, poate pe un, nu știu, pe un hobby. E un timp pentru voi. Și chiar dacă sunteți, să zicem că unii dintre voi încercați să căutați o anumită relație, pentru voi relația trebuie să fie una liniștită, echilibrată, fără dramă, fără conflicte constante. Nu vă plac. Cel puțin în această perioadă nu. Tocmai de aceea spun că nu e tocmai punctul vostru forte în această săptămână. Vă simțiți bine așa cum sunteți. De asemenea, cei singuri cu soarele aici spune că vă simțiți bine cu voi înșivă. Sunteți deschiși către relații noi. Să zicem că ați putea întâlni anumite persoane optimiste, sincere chiar, care să vă înveselească, dar deocamdată în această săptămână voi vă simțiți bine așa cum sunteți. Haideți să vedem ce mesaj important am pentru voi din grădina secretă. Ia să vedem. Și avem răbdare. Ai răbdare până când fructul se coace. Este un mesaj metaforic care ne vorbește de fapt să mai ai răbdare un pic până când lucrurile se vor definitiva total, în așa fel încât să poți culege rezultatele cât mai pe întregul lor. Și avem aici ascultă, rămâi alertă, acei clopoței de vânt te anunță că aproape de tine se află niște zâne. De fapt și de drept, ți se atrage atenția sau vi se atrage atenția să fiți atenți la acele lucruri care în mod normal nu ies în evidență și trebuie să le acorzi o atenție mai amănunțită, dar ele de fapt sunt cu adevărat importante. Da? Deci cam acesta este mesajul. Să ascultați și ceea ce nu iese în evidență. Pentru că vă poate ajuta, vă poate aduce informații importante.
Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper că această lectură v-a adus un pic de ghidare, claritate și, de ce nu, poate nouă viziune asupra propriei vieți. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și lăsați ca iubirea, credința, pacea să vă însoțească la fiecare pas.